Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harpur, iar astăzi voi răspunde la întrebarea dacă tot narcisicul este unicul, este superior, este grandios și extraordinar, toată lumea este nesemnificativă și insuficientă pentru el. De ce mai caută relație? Vedeți, deși narcisicul are această fantezie a grandiozității, a unicității, el este peste toată lumea, este superior, extraordinar, minunat, cel mai grozav și așa mai departe. Toate lucrurile acestea nu pot exista sau nu au valoare dacă nu sunt validate. Cum să fii unicul sau să fii superior dacă nu mai este nimeni pe lângă tine care să-ți reflecte acest lucru? N-ai de unde să știi dacă ești grozav și extraordinar dacă cineva nu îți spune acest lucru, nu se comportă ca atare, nu te tratează în acest fel. Și atunci, inevitabil, narcisicul este dependent de ceilalți, dependent de feedback. Caută relație pentru că nu poate să stea o zi singur. Are nevoie în permanență de altcineva. Are nevoie de fantezia iubirii, absolute, totale, necondiționate, știți povestea. Nu poate avea fantezia iubirii doar cu propria persoană. Chiar dacă, așa cum spuneam și în edițiile anterioare, este în mare parte autoerotic, pentru că dacă nimeni nu este suficient de bun pentru el, toată plăcerea este despre a se vedea, a se valoriza, a se pune într-o postură de superioritate, de dominare, de supunere față de ceilalți și față de partener sau parteneră. Păi, cum ar putea să aibă această atitudine dacă nu are către cine? Este obligat să interacționeze cu oamenii pentru că de acolo își ia hrana narcisică. Are nevoie de sex, servicii, bani, susținere, înțelegere, afecțiune, conținere, cineva să-i dea feedback, cineva să-i valideze fantezia grandorii, cineva să-i valideze că este superior, cineva să fie acolo să plătească consecințele. Are nevoie, pentru că este foarte destructurat și instabil, are tulburările de memorie, are instabilitatea psihică, emoțională, nu reușește să-și ducă planurile la bun sfârșit, nu reușește să fie consecvent și coerent și nu realizează consecințele, are nevoie de cineva care să facă toate aceste lucruri. Are nevoie de cineva care să îi ofere și să-i pună la dispoziție tot ce îi lipsește lui pentru a fi adaptat în societate, respectiv partenerul sau partenera de cuplu, care răspund pentru faptele lui, care fac prietenii și le mențin, care plătesc prețul greșelilor sale, care fac relațiile sociale să continue. Partenerul sau partenera de cuplu este responsabil cu consecvența, cu coerența, cu stabilitatea în relația de cuplu, dar și în exterior, în mediul social. Pentru că narcisicul este dependent de atenție și, cum spuneam în edițiile anterioare, niciodată nu-i ajunge doar atenția partenerului sau a partenerei. Întotdeauna trebuie să fie un public larg, un public cât mai mare. Ca atare, are nevoie de oameni, are nevoie să fie aplaudat la scară largă, are nevoie să îi se spună: da, ești foarte deștept, ești genial, ești extraordinar. Dacă îi spune doar partenerul sau partenera de cuplu, la început este satisfăcător, îi asigură
intrarea în shared fantasy, în fantezia împărtășită, ca să poată să manipuleze, să poată să domine, să subjuge, dar ulterior nu mai este suficient, pentru că este deja bifată și atunci nu mai prezintă interes. Partenerul de cuplu, prezența partenerului de cuplu, îi oferă inclusiv sens, direcție, scop. Pentru că narcisicul nu poate să-și pună scopuri pe care să le atingă, deși este foarte determinat în acest sens. Doar că din cauza impulsivității își dorește foarte multe, își propune foarte multe, începe foarte multe lucruri odată și nu le duce la bun sfârșit. Se motivează pentru ceva, o pune în aplicare, începe și obține rezultate, însă se oprește undeva pe la jumătate din drum pentru că nu are energia necesară să continue. În plus de asta, odată ce a văzut că obține rezultate, consideră că totul s-a rezolvat. Este pe sistemul de bifă. Am făcut și asta. Dar nu-l interesează profunzimea pentru că nu este capabil de profunzime. Tocmai de aceea este foarte dificil pentru un narcisic să reușească să ducă la bun sfârșit o sarcină, să o încheie complet. Nu reușește să facă acest lucru, se disipează, se pierde. Aici partenerul de cuplu este extrem de important pentru că partenerul de cuplu vine și preia funcțiile narcisicului. Narcisicul este un deschizător de drumuri. Îi vin idei, deschide multe oportunități, creează șanse, oferă un plus de noutate și ideile sale de multe ori sunt bune. Nu toate sunt aplicabile, sunt conform fanteziei pe care o are. Mai mult în fantezie sau în teorie aplicabile decât în realitate. Și atunci partenerul de cuplu exact asta face. Îl temperează, îl liniștește, îi conferă siguranță, îi conferă stabilitate, sens, direcție. Când narcisicul se împrăștie, partenerul de cuplu vine și îl aduce înapoi pe același drum pe care s-au stabilit că vor merge. Desigur, narcisicul a și uitat, narcisicul nici nu-și mai dorește asta, are o cu totul altă preocupare. Însă partenerul de cuplu a rămas atașat promisiunilor făcute și din loialitate continuă să meargă pe același drum. Lucru care narcisicului pe de o parte îi place, pe de altă parte nu îi place deloc. Pentru că îi place când vede rezultatele, că orice muncă consecventă, care are implicare și determinare, oferă și rezultate pozitive și atunci narcisicul nu participă la această muncă de consecvență, dar când vin rezultatele pozitive, imediat se înfățișează foarte mândru și foarte mulțumit de el și își asumă toate creditele. Îi plac rezultatele, nu-i place să fie în relație. Pentru că să fie în relație presupune să facă și compromisuri, presupune să țină cont și de celălalt. Și lucrul acesta nu-i place, îl încurcă. Dar are nevoie să fie în relație, pentru că fără această parte de stabilitate este un haos. Nu duce nimic la bun sfârșit, nu are coerență, nu are stabilitate, își pierde fanii, ca să spunem așa, pentru că nu reușește să-i păstreze și atunci este inevitabil, schimbându-se tot timpul, să nu piardă. Ori, într-o relație, partenerul se ocupă de partea asta. Și el poate să extrapoleze și să își manifeste unicitatea și sentimentul îndreptățirii în alte direcții, dar având baza de siguranță în partener, în relație. Toate lucrurile bune și frumoase, partenerii narcisicilor ar spune, dar Domnul să și fie așa. Este așa până la un anumit punct.
cum vorbeam despre fantezia împărtășită și fantezia îndrăgostirii, că funcționează până la un punct. Până la un punct în care s-ar presupune că trebuie să existe profunzime. Până la punctul în care partenerul de cuplu începe și cere lucruri sau are pretenții să fie văzut sau văzută ca o persoană întreagă, cu drepturi, cu emoții, cu nevoi, până la momentul la care își asumă creditele pentru ce a făcut. Și atunci narcisicul este pus în postura în care trebuie să recunoască că depinde de partenerul său sau partenera sa. Lucru pe care nu-l acceptă și nu-l tolerează și devine foarte ofensiv. Narcisicul știe că depinde, că nu poate funcționa fără să fie într-o relație, să aibă pe cineva care să preia toate aceste roluri și funcții de care el este incapabil. Nu-i convine să renunțe la ele pentru că ajunge să fie dezvăluit, să știe toată lumea cine este, cum este, să-și piardă colaboratori, prieteni, imaginea în societate, să-și piardă superioritatea și mai mult decât atât își pierde statutul. Pentru că îi place să le bifeze pe toate, îi place să se laude cu ceea ce dobândește, iar partenerul sau partenera de cuplu face parte din ceea ce narcisicul dobândește. Îi conferă un statut în societate, o aparență a normalității. Am familie, am copii, asta înseamnă că sunt un om bun. Toată familia mea mă ascultă pe mine. Asta înseamnă că eu sunt grozav și extraordinar. Eu le știu pe toate, eu știu mai bine decât toți. Totul, evident. Lucru care îi stimulează fantezia grandorii și îl susține în a continua această fantezie. Desigur că niciodată nu-i place să fie în relație. Dar sunt situații și destul de multe situații în care preferă să păstreze relația având alte aventuri extraconjugale. Este o soluție de compromis pe care o găsește narcisicul pentru a drena pulsiunea, misoginismul, ura față de femei, nevoia de a pedepsi femeile, dorința de a fi rău, de a încălca regulile, de a trăda, de a înșela. Pe de altă parte, este foarte conștient și de dependența pe care o are de familie și multiplele beneficii pe care le primește din familie. Prezența relației de cuplu și a partenerului sau a partenerei de cuplu înseamnă pentru un narcisic asigurarea contactului cu realitatea. El este foarte conștient de faptul că se entuziasmează foarte mult, de faptul că pierde beneficii multe pentru că nu are răbdare, pentru că este temperamental, face crize, este perfecționist. Și atunci, ca să-și facă raportul cu realitatea, are nevoie de partener sau parteneră, are nevoie de relație, are nevoie de familie. Este poza de familie perfectă, nu contează ce este în spate, dar este și această ancorare în realitate. Se recalibrează în permanență, pentru că, spuneam, narcisicul se camuflează foarte ușor. El nu are principii, nu are valori și atunci ceea ce face este să copieze din mediu. Dacă este cu cineva care este vegetarian, să spunem, cea mai bună soluție și singura soluție care există în lumea asta este să fii vegetarian și va crede cu desăvârșire în acest lucru. Dacă este cu cineva care mănâncă orice, aia va fi cea mai bună soluție. Adică se transformă și se mulează după ceea ce se pretinde în mediul apropiat ca să poată să fie acceptat și să poată să beneficieze de fapt de această ancorare
în realitate. Ancorarea și contactul cu realitatea care îi presupun adaptabilitatea îi asigură succesul. Narcisicul este un dependent de putere. Nu poți să ai putere dacă nu ai asupra cui să o exerciți. Și atunci este obligatoriu să fii în relație. Mai mult decât atât, spuneam și la începutul ediției de astăzi, are nevoie să fie cu cineva în permanență, nu poate sta singur nici măcar o zi. În anumite cazuri nu poate sta singur nici câteva ore. Tot timpul trebuie să substituie, tot timpul trebuie să fie cineva acolo ca să-i preia funcțiile, să-i preia ura pe care o are și de care își dorește să scape, să-i preia responsabilitatea emoțiilor sale, a crizelor, a agresivității, a tantrumurilor, să-i preia toată răutatea, impulsivitatea, răzbunarea, să îi le dea celuilalt, efectiv. Pentru că narcisicul întotdeauna consideră că este un om bun. Deseori îi auzi vorbind așa: sunt un om bun. Un om bun care face lucruri rele, care face rău celorlalți oameni. Nu, ignoră, trece complet peste informație. Are opinia despre el că este un om bun și o păstrează în mod rigid, invariabil. Ca atare, în momentul în care îi vine să facă rău, în mod capricios și absurd, fără un motiv, fără o bază reală ca să facă rău, cu toate că nu există o bază reală să faci rău niciodată, dar nici măcar să zici că a fost provocat într-un fel ca să aibă o reacție, nici măcar acolo este conștient, simte că vine să facă rău, că vrea să facă rău, că își dorește să-l vadă pe celălalt suferind și atunci deplasează responsabilitatea. Tu m-ai provocat, tu m-ai făcut să fac asta, din cauza ta am ajuns aici, tu ești un om rău. Eu sunt un om bun, tu ești un om rău. Malefic, în mod malefic, mi-ai spus ceva care m-a jignit, m-ai mințit, m-ai trădat, te-ai ascuns de mine. Partea aceasta de semi-paranoia, pentru că, pe de o parte, ar fi paranoia dacă ar fi crezută în integralitate. Doar că nu este crezută, își dă seama că spune prostii, că exagerează, dar le face că are nevoie să facă rău și atunci spune toate lucrurile care dor, chiar dacă nu le crede în totalitate. Acum nu trebuie să ne mângâiem cu chestia asta și să spunem ok, este doar dificil, doar sunt cuvinte la nervi și atât, o să treacă. El în sufletul lui, în interiorul lui, este un om bun, doar se comportă așa capricios și răutăcios din când în când. Nu, aparența este a unui copil infantil, naiv, regresat, care are nevoie de protecție, are nevoie de ajutor. În cea mai mare parte a lui el așa se simte, expus, vulnerabil, neputincios și neajutorat. Dar ceea ce face când face rău oamenilor, când abuzează, manipulează, pedepsește, neagă, le face conștient. Asta vrea să obțină. Lucru care nu se potrivește cu o ideologie de om bun. Niciun om bun nu reacționează așa. Și problema este că nu-i trece. Nu se rezolvă. Nici măcar cu vârsta nu devine mai bine. Că de multe ori am auzit, lasă că îmbătrânește și o să-și dea seama până la urmă că doar eu l-am ajutat, doar eu i-am fost acolo, câte lucruri am făcut pentru el, câte sacrificii și așa mai departe. La un moment dat va realiza și va fi recunoscător. Îmi pare rău să te vă dezamăgesc, dar nu o să se întâmple asta niciodată. Pentru că vorbim despre
o structură. Așa este. Nu este o comoară ascunsă undeva și trebuie doar să ai răbdare și să insisti că până la urmă o să ajungi să beneficiezi de puterea și valoarea ei. Nu este un joc, nu este o tatonare. Știu că uneori așa pare, ca un joc, dar nu este un joc, este cât se poate de serios. Adică narcisicul așa este. Nu va fi niciodată altfel. Este diferit în perioade scurte, în perioada de îndrăgostire sau când este foarte speriat că ar putea fi abandonat. Și atunci își corectează comportamentul. Dar după ce a trecut starea de distres, de anxietate, își revine la cine este de fapt. Deseori, victimele sau partenerii narcisicului au tendința să inverseze interpretarea. Să spună, de obicei este bun și minunat și extraordinar și mă face să mă simt grozav sau grozavă, dar uneori îl apucă și abia aștept să-i treacă perioada aia ca să ne întoarcem la ce a fost grozav și extraordinar. Nu este așa. De fapt și de drept, perioadele temporare sunt cele în care se comportă frumos. Perioadele celelalte sunt cele în care își arată adevărata lui identitate. Vedeți, prezența partenerului în viața narcisicului presupune însă și validarea că el există. Își dorește iubirea, nu poate să o simtă. O vede la ceilalți, îi urăște pe ceilalți pentru că, wow, încearcă să o dobândească prin acest shared fantasy, încearcă să o dobândească, face fuziune, face sumisivitate, deține control absolut, îl aduce pe celălalt în lumea lui și îl transformă în el pentru ca ulterior să-i spună că nu e bun de nimic, ca să poată să deplaseze toată răutatea la celălalt. Își dorește iubirea, își ia și este atras de oameni care sunt capabili de iubire, ca să se contamineze, ca să absoarbă, cum spuneam, hrana narcisică, să absoarbă toată această capacitate de empatie, de afecțiune, de bonding, le absoarbe și le pierde. Și pentru că nu poate să le păstreze și să le dobândească, întotdeauna dă vina pe celălalt. Și nu numai că dă vina pe celălalt, încearcă să-l distrugă pe celălalt ca să fie ca el. Să fie amândoi distruși. Iar în momentul în care niciunul nu mai oferă, pentru că nu mai există resurse, au fost consumate și pierdute toate, nu-i mai place nimic. Respinge, nu ești bun de nimic, ești rău, ești în toate felurile, doar ca să scape pentru o nouă idealizare. Narcisicul este îndrăgostit de a fi îndrăgostit. Este îndrăgostit, dar nu iubește. Are pasiune, are extaz pe baza impulsivității. Ca orice adicție, îi place euforia îndrăgostirii. Dar ca orice adicție are nevoie mai mult și tot timpul și ajunge să fie nesatisfăcătoare. Nu poate să iubească, ceea ce înseamnă că nu poate păstra sentimentele și emoțiile. Este focul de paie, extazul, și ulterior le-a pierdut. În momentul în care a bifat că victima îi aparține, este supusă, a fost dispusă să intre în shared fantasy, a făcut fuziune, i-a schimbat setul mental, sunt la fel amândoi se duc către același scop, aceeași direcție. Brusc nu mai este interesat, pentru că scopul în sine este doar extazul, nu coerența, nu direcția, nu consecvența. Păstrează relația ca să bifeze în fața tuturor că este normal, că este bun de ținut, ca să-i valideze superioritatea, să-i valideze însăși faptul că există și totul nu e doar în mintea lui.
nu este doar în mintea lui că este grozav și extraordinar, ci există oameni care văd asta, care dau feedback, validează, spun, da, ai dreptate, nu știu cum ai reușit să faci asta, ești grozav, ești extraordinar, n-aș fi reușit să fac ce faci tu. Asta este hrană și nu le poate obține de unul singur. Are nevoie de oameni care se ofere asta. Este adictiv de ceilalți, adictiv de iubire și, mai bine zis, de îndrăgostire, adictiv de această repetiție compulsivă de a se îndrăgosti, a arunca la gunoi, a se îndrăgosti din nou. Pentru narcisic, partenera ideală sau partenerul ideal este acel om care a renunțat complet la sine, care trăiește doar pentru el, îi oferă toate pe tavă, nu-i cere niciodată nimic, nu-i atrage atenția niciodată la nimic, nu este nimic care să îl deranjeze sau să o deranjeze, să-i accepte multiplele aventuri și să nu se plângă de asta, să zică doar ok, așa ești tu, te las, nicio problemă, eu știu că sunt partenera ta la care te vei întoarce totdeauna și relația noastră este mai presus de toate aventurile. Exact așa cum sună, este o fantezie absurdă pentru că nimeni nu poate face acest lucru și chiar și ei își dau seama de asta. Narcisicului, când povestește această variantă despre perfecțiunea partenerului sau partenerii și cum și-ar dori să fie relația perfectă, ideală, dacă îi spui ok, dacă ai fi tu în locul partenerului tău, ce ar conveni să trăiești asta? Răspunsul este întotdeauna nu, categoric nu. Aș fi prost să fac asta. Ok, ai fi prost, dar eu cer partenerului sau partenerii tale să facă asta. Păi da, pentru că eu sunt eu. Vedeți, atât de mare este discrepanța dintre această fantezie și practic realitatea. Și de aici ne putem da seama de faptul că are nevoie de relație pentru că obiectifică. Fiecare dintre noi are nevoie să mănânce. Mâncăm ca să existăm, ca să trăim, ca să rămânem în viață. La fel, narcisicul are nevoie de relație ca să rămână în viață, ca să atingă multe lucruri, toate și niciuna. Are nevoie să fie în relație ca să aibă pe cine să obiectifice, pe cine să supună, pe cine să se răzbune, pe cine să dea vina. Are nevoie să aibă cine să plătească păcatele lui în locul lui, pentru că el nu are consecințe, el nu-și asumă. În același timp, ceea ce cere este absurd și real. Poate ar oferi mama în relație cu copilul său, dar nici acolo așa. Pentru că mama și copilul sunt într-o relație de dependență, o relație fuzională, atâta timp cât copilul este neputincios. Dar narcisicul, care este dita mai omul, el nu este neputincios, el face lucruri. Copilul nu-și torturează mama și atunci mama este disponibilă pentru el. Copilul este fericit să o vadă pe mamă, copilul se împlinește prin mamă. Narcisicul nu face nimic din toate lucrurile astea, tocmai de aceea cere ceva care de fapt în realitate nu vrea, cere supunere totală, dar dacă te supui, spune că nu ești bun, ești prost. Nimeni care face asta nu merită atenție sau iubire. Spune că vrea provocare, dar respinge și devine agresiv. Spune că vrea evoluție, dar regresează constant. Tocmai de aceea este o nevoie de a fi. Nevoia narcisicului de a fi în relație este nevoia lui de a exista, de a-i se aduce aminte din nou și din nou că există.
și nimic mai mult. Niciodată nu este despre partener, pentru că partenerul este un obiect care îndeplinește funcții. Dar are nevoie de obiectul ăla. Așa cum avem nevoie de haine să ne îmbrăcăm ca să mergem pe stradă. Sau avem nevoie de mâncare să trăim. Sau avem nevoie să ne spălăm ca să nu ne îmbolnăvim. La fel și narcisicul are nevoie de relație. Îi conferă funcții. Îl ajută să funcționeze. Relația, partenerul sau partenera sunt obiectificate cu sens și scop. Sper că am răspuns la întrebarea dumneavoastră suficient de clar. Și dacă mai aveți și alte nelămuriri, puteți să scrieți în comentarii la videoclipuri sau să-mi trimiteți mesaj. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.